Nu știu cum s-a întâmplat, dar Nokia 3.4 a scăpat din mânuțele noastre. În orice caz, mai bine mai târziu decât niciodată, iar astăzi este acel mai târziu. Nokia 3.4 este la review, așadar, bine v-am regăsit pe canalul nostru. Hai să vedem despre ce este vorba și de ce oare Nokia se orientează mai mult în ultima vreme către segmentul entry-level și mid-range și de la Nokia 9 PureView nu am mai văzut nimic strălucit de la ei. În orice caz, hai să vedem despre ce este vorba. Înainte de a vorbi despre telefonul în sine, hai să aruncăm o privire și în interiorul cutiei să vedem ce alte accesorii mai avem. Una bucată cheiță pentru sertar, cărticele, iar aici avem un cablu de date USB și un încărcător simplu de 5W 1A. Acum că am văzut ce găsim în cutie, hai să ne întoarcem asupra telefonului. Materialul principal este plasticul, atât pe spate cât și pe ramă, iar display-ul este protejat cu o sticlă. Culoarea este un fel de albastru spre mov cu puțin verde în funcție de cum bate lumina. Este texturat și îmi place foarte mult cum se simte la atingere. Rama, în schimb, este o altă nuanță de turcoaz / albastru și se îmbină excepțional cu capacul de pe spate. Deși Nokia scoate telefoane în zona entry-level și mid-range, niciodată nu am pus mâna pe unul dintre telefoanele lor și să simt că este ieftin făcut. În ciuda segmentului din care face parte, chiar dacă este făcut din plastic, ei bine, componentele sunt bine asamblate, nu sună a gol, spatele nu flexează, este lipit de baterie și de celelalte componente din carcasă. Display-ul se îmbină foarte bine cu rama și senzația pe care o ai când ții telefonul în mână este, să spun, specifică a celor de la Nokia. Pe partea din dreapta avem butonul de power și cele două butoane de volum. Pe partea din stânga avem sertarul și un buton pentru a acționa Google Assistant. În partea de jos a telefonului avem o mufă USB Type-C, microfon și grila pentru difuzor, iar în partea de sus avem microfonul secundar și o mufă jack 3.5. Pe partea din spate avem 3 camere și un blitz aranjate circular și mai jos avem un senzor de amprentă capacitiv, un senzor clasic care este destul de rapid. Hai să vorbim acum și despre specificațiile hardware ale acestui telefon mobil. Voi începe cu display-ul, unde avem 6,39 inch în diagonală, o rezoluție HD+, cu o densitate de aproximativ 269 de pixeli. Deși rezoluția este foarte mică, în momentul în care privești ecranul, pare ascuțit. Mai precis, este un HD+, cu o calitate decentă. În schimb, luminozitatea nu este foarte mare, iar afară, în bătaia directă a soarelui, vei avea ceva probleme să citești conținutul. Mergem mai departe către procesor și înăuntru telefonului găsim un Snapdragon 460 pe 11 nanometri cuplat cu 3 sau 4 GB RAM, pentru că acest telefon vine în două versiuni. De asemenea, există și varianta de 64 de GB spațiu de stocare intern sau 32 de GB spațiu de stocare intern. Flash-ul dinăuntru fiind MMC 5.1. Hai să vedem cum s-a descurcat și în testele sintetice. Probabil v-ați dat seama că performanța telefonului nu este extraordinar de mare, având în vedere că i-a luat ceva timp să deschidă meniul. 253 de puncte în single core și 1173 de puncte în multicore. Pe partea de sistem de operare avem ultima versiune de Android, iar telefonul face parte din programul Android One. Asta înseamnă actualizări la greu pe partea de securitate. În ceea ce privește experiența de utilizare, este stock Android, nu avem skin ca de obicei, avem un Google Feed în stânga și un sertar de aplicații exact ca și pe Google Pixel. Foarte simplist, foarte scurt și la obiect telefonul acesta. Hai să vorbim mai departe despre camerele dânsului. 13 megapixeli cu 5 ultra-wide cu 2 depth. Nimic care să ne dea pe spate.
calitatea foto este sub medie, cel puțin din punct de vedere al prețului, dar și a categoriei din care face parte telefonul. De asemenea, nu avem modul manual atunci când intrăm în cameră, dar există prezent modul Night. În ceea ce privesc fotografiile făcute cu acest telefon, nu m-aș grăbi să le urc pe rețelele de socializare fără să le trec printr-un proces de editare scurt, în Snapseed sau altceva similar. Texturile își păstrează detaliul, iar cadrele sunt expuse corect. În anumite situații, saturația se abate de la realitate, motiv pentru care am spus că este necesară corecția. HDR-ul păstrează detaliile în situații dificile, în schimb, acuratețea culorilor are de suferit. În schimb, pe partea cealaltă, să spunem că ai nevoie să pozezi un document. Ei bine, telefonul reușește să surprindă textul mai mult decât suficient. Iar aplicațiile care îți vor transforma o poză în text se vor descurca destul de bine pentru că fontul este lizibil, este foarte ușor de citit, iar când vine vorba de genul acesta de activitate, mi se pare suficient din punct de vedere al calității foto. De asemenea, un alt aspect care mi-a plăcut la acest telefon este calitatea foto pe camera din față. Am reușit să scot niște fotografii destul de clare, au ceva smoothing pe partea de piele. În schimb, când vine vorba din nou de o conferință, de un apel video, calitatea este mai mult decât suficientă. Cel care este la capătul celălalt al liniei poate să te observe fără glitch-uri și fără alte probleme. Rezoluția maximă la care poate să filmeze acest telefon este Full HD 30, atât cu camera de selfie cât și cu camera de pe spate. Pe partea de conectivitate avem Wi-Fi BGN, deci nu suntem tratați cu 5 GHz și viteze superioare de transfer, Bluetooth 4.2, dar ce m-a uimit este că avem codecul aptX. Asta înseamnă că dacă ai o pereche de căști Bluetooth sau un headset Bluetooth ce folosește această tehnologie, calitatea pe Bluetooth va fi superioară, bine, nu neapărat superioară, va fi ceva mai bună decât a telefoanelor care nu au acest codec implementat. Mai avem de vorbit despre baterie. Sub acest capac găsim un acumulator de 4000 de mAh ce se poate încărca la 10W. Ei bine, uite că am terminat și cu Nokia 3.4, iar întrebarea mea, pe care probabil v-ați pus-o și voi până acum, este următoarea. Pentru cine este acest telefon? Adică, nu avem niciun ecran extraordinar, nu avem conectivitate modernă, nu avem una, nu avem cealaltă, nu avem performanță și așa mai departe. Ei bine, eu am stat să o gândesc altfel. În momentul în care am nevoie de o flotă de telefoane pe care să le dau unui X număr de angajați. De obicei, telefoanele de muncă sunt scăpate, sunt sparte, sunt neglijate și atunci, de ce să investesc într-o flotă de telefoane foarte scumpe și cu caracteristici ceva mai bune, când oricum ele nu vor fi folosite absolut niciodată la, hai să spunem, măcar 50% din capacitatea lor. Și atunci îmi îndrept atenția către astfel de telefoane. Sunt ieftine, sunt destul de greu de spart, adică plastic și pe lângă faptul că este plastic, este destul de bine închegat. Ai pus o folie de sticlă pe el și uite, l-ai protejat. Poți să scapi pe jos și să nu-ți pare rău că l-ai stricat. De asemenea, poate să fie folosit și ca telefon secundar. În cazul în care, eu știu, ai nevoie de un telefon care nu este principal, poți băga cartela și ai conectivitate la rețelele de socializare și mai știu eu ce alte aplicații de chat ai tu nevoie. În fond și la urma urmei, este ca și cum ai avea un dumb phone, dar cu Android, ca să poți să fii la curent cu știri, cu posturile de pe rețelele de socializare și mai știu eu ce altceva ai nevoie. De asemenea, un mare avantaj când te gândești din perspectiva asta la un astfel de telefon sunt actualizările de software și actualizările de securitate, care sunt foarte importante într-un mediu business/corporate, mai ales atunci când ai aplicații dedicate care cer să fie la curent cu tendințele de securitate. Și atunci, da, mai degrabă îmi îndrept atenția către un Nokia, pentru că știu că firma îmi livrează actualizările, decât să stau să aștept după alte branduri și actualizările lor. Cam asta ar fi pentru ziua de astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate și, evident, dați-vă cu părerea despre telefoanele Nokia din ultima vreme.
Vouă vă plac, mie îmi plac, dar doar din anumite puncte de vedere. Hai să vedem ce părere aveți voi. Salut!